Playmaker este un hibrid de rapiță din generația nouă care se regăsește în portofoliul de semințe al companiei Suflet Agro România. Este un hibrid semitimpuriu cu o înflorire semitimpurie care îi conferă o perioadă de înflorire mai îndelungată, ceea ce duce la o polenizare și o dezvoltare a boabelor mai bună. Este un hibrid cu o adaptabilitate foarte bună, cu un potențial de producție ridicat, având o consistență excelentă a producției, indiferent de zonă și condițiile pedoclimatice întâlnite. Are o vigoare de răsărire foarte bună și un profil fitosanitar excelent, prezervând o toleranță foarte bună la fuma și o rezistență genetică la virusul CLUV. În condiții optime de cultură, are un potențial de producție ridicat, cu boabe cu MMB-ul mediu spre mare și un conținut ridicat de ulei. Fiind un hibrid din generația nouă, are o toleranță foarte bună la scuturarea silicvelor, ceea ce duce la evitarea pierderilor prin scuturare și obținerea unor producții mari și stabile, chiar și în condiții meteo mai puțin favorabile în perioada de maturare a silicvelor. Aflați mai multe informații despre hibridul de rapiță Playmaker accesând platforma digitală farmi.ro.